Salutare la toți, sunteți pe canalul Octavian Alșcan. Înainte de a tăia niște iepuri m-am gândit să fac un video. Și după asta să mă apuc de tăiat vreo 3-4 iepuri. Sincer vă spun că nici nu știu pe care să-i tai. Și ia ca iepuroi asta de jos o tai. Și cu cred că iepuroi ăsta. Și foarte tare nijele să o tai pe iepuroica asta. Ia că uitați și de frumoasă e. Are vreo 4 kg, 4 kg jumate. Iepuroică tânără, nu-i dată la iepuroi niciodată nu a fătat. Are vârstă de vreo 7 luni. Și când mă gândesc trebuie să tai și pe dânsa, parcă nu. Dar nu știu, cred că n-a să o tai. Asta de jos neagră, a să o tai, mă tin că și pe dânsa. E ca hrănitoarea asta să o smulg de acolo și trebuie să o pun niște samareză. Asta tot e păraic frumos, tot vreo 4 kg are. E surori cu asta de sus. Da, o să o tai de pe dânsa. Aici ne-am iepuraica asta care tot o să o tai. Are vreo 4 luni și aici sus am iepuroi ăsta care când am făcut un video și am pus iepuri de vânzare, nu am cumpărat nimic. Am crezut că poate să-l vând cuiva care să folosească pentru matcă, adică pentru iepuroi să-l aibă. Dar dacă nu l-a cumpărat nimeni, a să meargă la cuțit. E un iepuroi foarte frumos, dar n-am ce face. Problema e în hrană, că n-am. Ia că iepuroi ăsta meu, care e bătrân, nu e bătrân tare. Da, a să meargă și el la cuțit, că nu știu, asta nu o azi de-am, pe dânsul nu o azi. El cred că să mai trăiască câteva zile sau o săptămână sau depinde, nu știu când să-l tai. Dar cred că să-l tai și pe dânsul. Sau dacă nu, al vând. Care vreți, sunteți interesați, vă las numărul în descriere, vă spun și așa. 06 20 24 278. Aici e numărul meu. La care vă plac iepurii mei, mă sunați și cumpărați. Iepurul ăsta, dacă într-o săptămână, câteva zile, o săptămână acolo n-a să-i trebuiască nimănui, el a să meargă și el la cuțit. Are vârsta de cam aproape un an jumate, un an vreo 5 luni. E foarte bun pentru femeile. Am iepurul ăsta care a saltat, e din iepurul ăsta mare meu, bătrân. Și iepuroaica asta și asta de jos, asta de amânou. Și mai am iepuri care i-am mai tăiat și tot. E iepuroi foarte bun pentru matcă, pentru iepuroaici. Are cam vreo 6 kg și cam atât e despre dânsul. Aici am trecut la iepurii ăștia care toți sunt de vânzare. Eu au fost și bolnajele acum înainte. Stărnutau foarte des și erau cu burțele flate. S-au însănătoșit. Este voluna și de tăietii. Care vreți să-i cumpărați, voi creșteți, voi tăieți. Nu știu cum vreți. Îți de vânzare și
Tax, am ajuns la iepuri ăștia. Adică nu tare departe. Aici e proiectul asta care credem eu ca să fete, cred că n-am să mai fete, că nu dă semne. Și nici burta așa e nu inflată. Dar eu chiar m-aș bucura să nu fete. Pentru că, după cum v-am spus, nu prea am hrană. Pentru iepuri n-am cu ce hrăni. În orice caz, vedeți că mâncare iau. Doar că nu vreau să ajung până atunci când n-am să am deloc. Aici e poroaica asta tot, crede-mi că o să fie teșmatic, nu fată nici ce. Și dacă n-a să fete, am două să margă la cuțit. Și una și alta. Nu e nicio problemă dacă nu fată. E poroiul ăsta să ne las. Pentru matcă, cred că are vârstă de vreo 4 luni. E poroiul ăsta și cu două iepurași, nu mai mult. Două iepuroi și iacădiși. Aici iarăși am iepuri de vânzare, că ăsta suriu iepuroi. Ieșesc de tăți 7, 5 de vânzare. 2 iepuroi și 3 iepuroi de vânzare. E ca asta. Asta ne las nie și cu asta deci tărcat. Restul și vedeți de vânzare. Asta sur iepuroaică, și ala de acolo iepuroi, așa la iepuroi. Așa e de acolo iepuroaică și alant e tot iepuroi, dar cred că nu se vede tăți. Din iepuri tineri biește mi-am. Au o leacă de mâncare, dar dacă n-ați cumperi nimic iepuri ăștia 5, peste vreo 2 luni o să-i tai și totdeauna că am unde vinde. Și cam mai este video de azi. Eu sunt din Moldova. Numărul v l-am spus, o să scriu și sub acest video, uitați-vă acolo că el este. Care sunteți interesați și vreți cumpărați din iepurii mei, sunați-mă și eu vă răspund. Cam este video de azi, puneți un like, abonați-vă și urmăriți canalul meu mai departe. La revedere!